Hei, salut, sunt David și astăzi vom discuta despre 10 lucruri care să le faci ca să nu te plictisești. Să începem. 1. Îngrijirea plantelor. Este frumos să îngrijești plante. Adică cel puțin eu, în balconul meu, am un colț unde țin o grămadă de plante. E foarte frumos să le îngrijești, cel puțin mie mi se pare așa. Mai ales e frumos să le vezi cum înfloresc. Da, e drăguț. 2. Animale de companie. E super să ai animale de companie, câini, pisici, pești, nu contează ce fel de animale vrei tu. Pisicuțe. Câini. Pisicuțe. Câini. Pisici. Aoleu. Câini. Pisici. Aoleu. Fie ca tine. Așa, da, și aici Petrica cu mine stă acolo sus. Patul meu etajat. Ok. Sport. Păi, nu contează ce sport faci. Basket, fotbal, tenis de câmp. Da, e mișto să faci sport. Plus că este și foarte util. Și poți să faci, nu contează ce fel de sport, poți să faci chiar și acasă. Flătări, genuflexiuni, tracțiuni la bară, să zice, dacă cumva ești un mușchilos. 5. 4. Desenat, pictat. Da, e frumos să desenezi sau să pictezi, e interesant. Și așa îți poți face o colecție. Și nu e deloc plictisitor. 5. Lego, puzzle-uri, etc. E mișto să faci Lego sau puzzle-uri, mai ales Lego, fiindcă îți folosești creativitatea. Și la sfârșit, când le faci, le poți distruge și să le faci din nou. Da, și așa îți poți face o colecție cu ele, să zicem. Cel puțin eu am o colecție cu Lego. 6. Citit. Citit. Cititul e interesant, da? Bine, poate pentru unii nu este interesant, dar este foarte util, fiindcă studiile au arătat că cititul îți dezvoltă capacitatea cu aproximativ 70% de a memora mai bine. Ok. 7. Vlog, canal de gaming. Este o ocupație foarte interesantă, adică cel puțin mie canalul acesta de vlog mi se pare o ocupație interesantă. 8. Seriale și filme. Da, nu contează ce fel de seriale sau filme. Chestia e să-ți placă ție. Da, pentru că sunt și foarte captivante. 9. Internet. Cu siguranță nu te poți plictisi pe internet. 10. Farse la telefon. Nu numai că este o ocupație bună ca să nu te plictisești, dar este și foarte amuzantă. Ok, sper că m-am fost de folos în lupta voastră cu plictiseala și Sunt și eu aici. Pa, pa! Pa!